Bună seara, doamnelor și domnilor! M-am reîntors cu un video pentru o doamnă. N-am să-i spun numele, pentru că când facem un ritual, niciodată nu trebuie să spunem nimănui că am făcut ritualul. Dacă îl spunem, nu va lucra, sigur asta. Seara asta am să fac un ritual pentru o doamnă care a suferit foarte mult și suferință. Și am să-i fac întâi i-am citit o lumânare și fac o curățare, deoarece ne aflăm încă în lună în descreștere. În 26 vom avea lună nouă și începem. Am scris pe lumânare, eu am pus o lumânare albă, după cum vedeți. Pe ea scriem numele și ceea ce vrem să se întâmple pentru doamna respectivă ori pentru clientul dumneavoastră. Eu în zilele astea, mai precis, n-am să vă spun că nu trebuie. M-am uitat și în cărți ce se întâmplă în general cu viața ei. După cum vedeți, am scris pe o hârtie numele dânselei, anul de naștere, tot ce trebuie, după cum bine știți. Aici avem lumânarea și prindem hârtia toată, spunând, așa cum picură această lumânare, așa eu te curăț de toate vrăjile, de toate răutățile, toate energiile rele, de toate făcăturile, de toate urăturile, de toate răuturile, închiderile de drumuri, închideri cu lecaturi, tot ce poate să fie făcut asupra ta, vreau să se termine în momentul ăsta, acum și aici. Amin, amin, amin. Nimeni să nu te mai poată atingă, nimeni să nu mai îți poată face nimic. Așa cum se scurge această lumânare, așa se scurgă din tine toată răutatea ce ți-au trimis-o cei răi pentru tine. Să se scurgă din tine toată vraja, toată făcătura, toată aruncătura, toată mirătura. Să se scurgă din tine acum și aici în vecii vecilor. Amin. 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 Nimeni să nu te mai poată atinge cu nimic, cu nicio vrajă, cu nicio făcătură, cu nicio aruncătură, cu nimic, nimic, nimic. Amin, amin, amin. Tu acum te cureți de toate vrajile, de toate făcăturile, de toate aruncăturile, de toate răutățile ce ți le-au trimis. Oricine ți-au făcut. Vreau să se termină acum, în momentul ăsta, acum, aici și în vecii vecilor. Amin. Nimeni să nu te mai poată atinge din acest moment. Așa să fie. Amin, amin, amin. Tu să te curezi de acest rău făcut asupra ta, de oricine făcut, să nu se mai întoarcă niciodată pe tine și să nu se mai poată face nimeni niciodată în vecii vecilor. Amin. Tu te vei curăți în acest moment și nimeni nu te va mai poate atinge și nimeni nu-ți va mai putea face nicio făcătură, nicio strigătură, nicio aruncătură, nimic, nicio vrajă nu te va mai poate atinge. În vecii vecilor, amin, acum și aici, amin, amin, amin. Așa cum se scurge aceste picături din această lumânare, așa se scurge din tine toate făcăturile, toate aruncăturile.
Amin, amin, amin. Pot să-i spun, Doamne, că e făcut asupra dânsei, să n-aibă parte de dragoste în viața ei niciodată. Și iubire. Exact. După ce am făcut acest lucru, luăm hârtia, după ce o lăsăm puțin să ardă lumânarea asupra ei, nu vă spun acum de ce nu vorbesc, deoarece spun lucruri care nu trebuie auzite de alte persoane, deoarece sunt în aceste lucruri numele persoanei care îi fac și nu vreau să se audă nici numele, nici datele de naștere, nimic. Tu acum să știți că când căscați înseamnă că pleacă toate făcăturile din persoana cui faceți. Cum ați stupat toată hârtie cu numele ori poza, deoarece eu în momentul de față am pus numai numele și datele de naștere, facem și o cruce deasupra ei. Și o lăsăm puțin să ardă singură deasupra hârtiei. Încercați să fiți foarte atenți, să nu cadă. Eu am să-i trag o parte, Doamne, să văd ce se întâmplă exact. Ca să înțeleg ce se va întâmpla cu ritualul acesta. Dacă va reuși să o curiți ori nu. Doamnă dragă, veți fi foarte, foarte bine cum se zice, în muncă. Deci tot ce vă propuneți se va împlini și va fi foarte, foarte, cum să zicem, îmi cer scuze, nu mi-amintesc foarte bine cum să o explic. Va fi foarte bine, deci va ajunge foarte, foarte sus.
în ceea ce vă propuneți să faceți în muncă. Veți ajunge la nivel foarte înalt. Veți face un drum pentru iubire, cu sentimente. Acolo veți avea niște certuri. Toate vrăjitorile sunt făcute pe iubirea noastră, nu pe muncă, nu pe sănătate, doar pe cap. Deci să aveți probleme mult cu capul și să nu vă puteți concentra, să nu vă puteți bucura de nimic și să nu aveți dragoste în viața dumneavoastră. Acesta este un ritual. După ce se va termina această lumânare, eu am să țin 3 zile cel puțin, după care o voi arunca. Ceva murdar. Iar acum undeva într-un loc murdar, deci acesta este un ritual. Am pregătit încă 2 ritualuri pentru aceeași persoană care vrea foarte mult să găsească relații de cuplu. În aceste 2 ritualuri care de relație mă refer, ea a avut o relație, s-au despărțit și vrea să fie împreună cu această doamnă din nou. Am să vă arăt. Am desenat pe foaie cartea cu numărul 3 a inimii roșii. Nu mă amintesc cum se numește românește, îmi cer scuze. De dedesubtul ei am desenat pe altă foaie o inimă, după care în mijlocul acestei inimi am scris numele dânselor, 2 femei care se iubeau. Deci, am scris numele lor și datele de naștere, ori dacă nu știm, scriem tot ce știm mai bine. Eu am să pun și niște fotografii pe care le am și le împachetez. Deci, fotografiile sunt primele, după aia inima cu numele și deasupra lor, după cum vedeți, e foaia cu numărul 3. Am să împachetez în așa fel încât să se vadă cartea cu numărul 3. Ok. După cum vedeți, am împachetat-o în așa fel încât să-mi rămână cartea. Înăuntru se află hârtia cu inima și cu numele și pozele lor. Pozele întotdeauna când e vorba de un ritual pentru bine, deci să revină, să nu știu ce. În momentul de față eu nu pot să fac ritual de revenire, dar am să fac ritual de
cum să vă zic eu, uitare, să uite partenerul tot ce s-a întâmplat rău între voi. Să puteți să-l faceți să vă iubească din nou ca și în prima zi. Să-i tai, deci într-un cuvânt, să-i tai toată răutatea care poate să o aibă spre tine, deoarece v-ați despărțit, deoarece sunteți certați, știu mai ce. Și ce facem? Cu aceeași lumânare cu care am pus aici, o luăm de pe foaie și sigilăm această foaie. Deci aici avem numărul 3 și aici vom sigila. Și spunem în suflet să uiți tot răul ce ți l-am făcut. Să mă vezi ca și în prima zi când m-ai cunoscut. Să uiți tot răul ce ți l-am făcut. Să mă vezi ca și în prima zi când te-am cunoscut. Să uiți tot răul ce ți l-am făcut. Să mă vezi ca și în prima zi când te-am cunoscut. Să uiți tot răul ce ți l-am făcut. Să mă vezi ca și în prima zi când te-am cunoscut. Și mergem așa până la sfârșit. Să mă vezi ca și în prima zi când ne-am cunoscut. Să uiți tot răul ce ți l-am făcut. Să mă vezi ca și în prima zi când ne-am cunoscut. Așa cum picură această lumânare, așa să plece din tine tot răul ce există pentru mine. Nu știu dacă se vede în flacără, în momentul de față. Poate că în telefon nu se vede foarte bine în cameră, dar aici flacăra mi arată foarte corect că ai făcut ceva asupra ei. Foarte puternic. Uitați cum arde această flacără. După ce ați sigilat aceste două hârtii, așteptați o secundă, două știu eu, să se întărească. Unde vedeți că nu s-a scurs foarte bine lumânarea, deci e foarte puțină ceară, veți pune încă, cum fac eu în momentul ăsta. Mai pun niște ceară pe unde văd că e puțin, ca să nu se deschidă foaia tot ce vreau. Așa. După aceasta o punem iară aici, unde era înainte pe foaia, pe primul ritual, unde am făcut. După cum vedeți, acesta se numește sigil. E ceara care curge la lumânare. Ok, așteptăm să se răcească puțin. Îi fac aer puțin eu ca să răcească, ca să o putem pune acolo unde vrem să o punem. Și luăm încă o foaie, dacă putem lua încă o foaie, bineînțeles. Logic ar trebui să putem, dar în moment ce nu putem, luăm altă foaie nouă. Și ce facem? O altă coală. Pachetăm această foaie cu treiul să se vadă.
3, mă refer la cartea care trebuie să se vadă. După cum vedeți, 3 e foarte bine, se vede. Și acest ritual va trebui ținut 10 zile într-un loc ascuns. Îl împachetăm din nou într-o hârtie și așteptăm ca acest ritual să-și facă datoria. Acest ritual va trebui să caute persoana pe care o iubește Ioana și să o ducă înapoi. Deci am împachetat-o și am lăsat-o și o pune până când își va face datoria. Eu am să aflu cum. Bun. Asta e al doilea. Și acum am să fac un ritual pentru una dintre. Deci, pentru doamna care i-a făcut-o răul acestei persoane. Ok, scriem pe o lumânare neagră numele dânsei. Asta e lumânarea și o să scriem numele dânsei de la fund în sus. Așa. Aceasta este o farfurie de plastic, cum bine știți, cu aluminiu, lumânare neagră și facem descântarea cu sare grunjoasă. Punem în tensiune de 6 led care să fie bună protecție pentru oricine. Dacă credeți că vi s-a făcut vreo, credeți că intră în casa dumneavoastră răutate și energiile, puneți la geamuri, deci la fereastră, în afară, sare, la uși la fel. Și nimic nu va intra. Întotdeauna închidem capacul de la baie, să ne lăsăm de la toaletă, am pus sare și apoi punem pipere. Ca tot ce a făcut această doamnă asupra ei să întoarcă pe dânsa. Piperul întotdeauna îl vom pune la fel
N-are nicio importanță cât piper punem. Dacă nu aveți, puneți mai puțin ca mine. Dacă nu, puneți mai mult. Credeți-mă, n-are nicio importanță. Și dăm foc. După ce am dat foc în sensul normal la lumânării, dăm foc și aici, la fund. Miroase foarte frumos această lumânare. E de... Nu știu cum se numește floarea în românește. Cer scuze. După cum vedeți, am aprins-o în cele două părți și o voi pune, desigur, cu fundul sus, să ardă. Și o voi lăsa până va arde. Ea poate să ardă și 2 zile. Lumânările astea sunt foarte bune, țin foarte mult timp. Acestea sunt cele 3 ritualuri care sunt făcute pentru doamna care știe care e. Și sper să fie de folos. Amin, amin, amin. Cam asta pentru azi. Vă doresc o seară plăcută, numai cele bune. Dumnezeu să fie cu voi în tot ceea ce faceți. Și vrem să vă mulțumesc din tot sufletul meu pentru tot ceea ce faceți pentru mine, pentru că mă susțineți, mă ajutați în ceea ce mă privește YouTube-ul. Vă doresc numai cele bune și dacă am întârziat ori n-am reușit să vă răspund la toți la e-mail-uri, să mă scuzați, am să încerc cât mai repede și în cât mai puțin timp să rezolv tot ce mi-ați cerut. O seară plăcută, numai bine. Vă pupic!